Publicitate. Mamă, Cu bebelușul clor și un produs de curățare. noi folosim doar Sanitol. Clorul este prea dur. Produsele de curățare nu dezinfectează. Acolo unde este murdărie, sunt și bacterii. Dacă doar cureți, le răspândești. Sanitol, fără bacterii, fără murdărie. Wow, atât de strălucitor, imbatabil. Treci pe Sanitol. Ca să atingi performanța, e nevoie de multă muncă, e nevoie de eforturi, câteodată supraomenești. Performanța cere dedicare, concentrare și implicare. Performanța noastră îți clădește confortul absolut. GRI. Performanța creează campionii. Danke prezintă Das la fix cumpărat în efect. Das la fix cumpărat în efect. E sentimentul ăla de speranță că ți ajunge vopseaua să termin. Și chiar ți ajunge la fix. Și nu-l mai trimis să cumpere, că oricum face fițe. Așa avem timp și pentru altă lucrare. Hai! Danke. Vopsește nemțește. Când durerea de cap lovește fulgerător, ai Fasconal Pac cu absorție rapidă. 3 substanțe active luptă contra durerii de cap. Fasconal Pac. Nu e loc pentru durerea de cap. Poate unii se întreabă dacă supereroii poartă mantii sau le fac. Cu PPC ești un pic mai erou în fiecare zi. Îți mulțumim că folosești energia curată pe care o producem aici, în România. PPC. Energie pentru orice. Ana, ce ți s-a îndesit părul? Nu pare să-ți mai cadă. Ai încercat ceva nou? Belbital, medicament de la farmacie. Belbital este singurul medicament autorizat ce conține debiotină. Am observat că părul nu mai cade atât de mult. Deci, Belbital tratează căderea părului. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Începe diminețile în forță! Cu savoarea irezistibilă a cerealelor Lion cu ciocolată și caramel. Trezește-te, ridică-te și adoptă stilul Lion. Nou Lion cu proteine. Descoperă cerealele preferate pentru mic dejun. Acum și în varianta cu proteine. Probleme gingivale? S-ar putea agrava dacă nu folosești zilnic o pastă de dinți specializată. Pasta de dinți Parodontax Gum Strengthen and Protect conține acid hialuronic, ingredient cheie al gingiilor puternice. Dăm voie. Mulțumesc. Oh, nu! Am început să mă îngraș din senin. Știați că funcția tiroidei poate influența greutatea corporală? TiroHelp Slim, cu seleniu pentru funcționarea normală a tiroidei și zinc pentru un metabolism normal al carbohidraților. TiroHelp Slim, de la Natur Pharma. Consultați medicul înainte de utilizare. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Știi grijile de la menstruație. Iar scurgeri, bruște. Uită de griji. Noul Always Platinum Contour Flex se adaptează mai aproape de contururile corpului ca să absorbă rapid scurgerile bruște. Fixare mai apropiată de corp. Uită de griji, uită de scurgeri! Protecția de încredere Always pe care o știi, acum cu noua tehnologie Contour Flex. Always. Descoperă întreaga tandrețe a ciocolatei Milka într-o înghețată. Înghețata Milka. Savurează momentul. Excelența face parte din povestea mea, chiar și în colorarea părului. Excellence Creme cu acid hialuronic pentru o calitate a părului vizibil îmbunătățită după colorare. Până la 100% acoperirea firelor albe și culoare mai intensă. Aleg Excellence Creme de la L'Oréal Paris, pentru că merit. Și între colorări, Magic Retouch de la L'Oréal Paris. 3, 2, 1, gata! Vara a venit, iar pielea deja are de povestit. Domnul Popa s-a ars grădinărind, Ana s-a rumenit, iar nepotul familiei se luptă cu insectele. Noroc cu Cicatridina Spray. Calmează de la prima aplicare și accelerează vindecarea rănilor și arsurilor. Super ajutor pentru pielea familiei mele. Cicatridina Spray de la Natur Pharma. Nu rata pachetul Cicatridina Ungüent Spray cu 50% reducere la spray. Promoție disponibilă în farmacii. Am încredere în știința din spatele Elseve Color Viv. Îmbogățit cu filtru UV. Pentru o culoare ce rezistă până la 50 de șamponări. Pentru că meriți. Durere menstruală? Paduden Express Forte capsule moi cu ibuprofen lichid acționează rapid împotriva celor mai frecvente dureri. Padurere, Paduden Express Forte. Elefantul Manole
se bucură când alegi turtiți, suciți sau meteoriți și răsplătește fiecare bon cu incredibilul Snackomat. Înscrie bonul pe site și vezi pe loc dacă ai câștigat 500 de lei pe zi sau marele premiu de 50.000 de lei. Câștigă sute de premii cu snack-urile elefantului Manole. Tati, smoothie? Da? Moment nepotrivit? Nu, ați venit la fix. Profită de electro-ofertă și ia telefon de la 150 lei pe lună în 12 rate cu 0% dobândă. HiNap. Citiți cu atenție prevederile contractuale. Acest tip de împrumut prezintă un grad ridicat de risc financiar. EMAG. Prevenția prin nutriție îți permite să te bucuri de mai multe zile pline de iubire. Brit, creat pentru mai multe zile de mâine. I-am descoperit, i-am angajat, așa că nu mai e nevoie de planul B. Echipa de șoc, de luni până vineri. Eggs and Black. You got a big family out at your place? No, just me. A good-looking guy like you should be married and have lots of kids. Maybe someday. There's nothing wrong with Alex. She's a beautiful girl, and boy, she's smart. And I see the way she looks at you. Elaine, maybe someday.